Ce o să spun astăzi o să pară total nepopular, mai ales pentru cei mai tehnici care știu diferența dintre un ecran de iPhone 16 și ceva care are 120 de Hz. La 4750 de lei pare aproape jignitor în 2024 să mai vinzi telefoane care să facă chestia asta când treci dintr-un ecran în altul. Dar știu că sunt foarte mulți oameni pentru care nu contează așa ceva. Cu ei vreau să vorbesc astăzi. Pentru că dacă ești în căutarea celui mai ieftin și mai ușor iPhone nou din 2024, nu ai alternativă. La 4750 de lei, acest iPhone 16 cu 128 de GB de stocare este cel mai ieftin iPhone nou. În așteptarea un iPhone SE în 2024 nu am primit așa ceva, așadar dacă vrei un iPhone nou și ieftin, trebuie să te duci la versiunea din 2022 care are carcasă de iPhone 8 și are o singură cameră și este foarte trist, are un ecran foarte mic. Și atunci, mă interesează iPhone 16 încă o dată, pentru cei care vor ultima tehnologie în cel mai ieftin iPhone, din mai multe motive. Și s-ar putea ca una dintre ele să te intereseze și pe tine, chiar dacă ești ca mine și ești în căutarea unuia mare și performant. iPhone 16 mi se pare util din mai multe puncte de vedere, dar înainte de orice să-ți spun chestiile care contează. Cifrele, în primul rând, 170 de grame. Este un iPhone ușor, un telefon care este plăcut de ținut în mână, care mi-aduce aminte de vremurile bune când telefoanele se chinuiau să nu sară de 180 de grame sau la 200. La 170 de grame este foarte confortabil de utilizat și ajungi să-ți creezi o dexteritate așa rapidă cu el, fără să dai cu el de pământ. E mult mai greu să dai de pământ, să scape din mână un telefon ușor. Asta este prima chestie. A doua, telefonul ăsta vine cu multe din funcțiile de pe toate celelalte telefoane noi din 2024 de la Apple. Are conector USB-C, are Face ID, are butonul ăla care nu e buton, dar e buton pentru cameră și are și Action Button pe partea stângă. Iar în piața de la noi are și sertar de nano SIM. Așadar, dacă ai trecut de faza cu ecranul, care este destul de greu de îndurat pentru unul ca mine, telefonul ăsta are tot ce îi trebuie, mai are și același procesor cu celelalte telefoane, aproape, dar are aceeași memorie RAM. Pentru că, exact cum ne-a zis Apple, acest telefon este pregătit pentru Apple Intelligence. O să ai Apple Intelligence în România? Nu prea. În momentul în care am desfăcut telefonul ăsta, ne-am dus și am verificat partea de software și aici, la fel ca la toate celelalte versiuni, când te duci să cauți ultima versiune, el încă mai vrea să facă update la iOS 18. Apple Intelligence o să vină în anumite piețe, eu înregistrez aproape de finalul lui septembrie, în Statele Unite s-ar putea să vină cu iOS 18.1. Nu e nici măcar în beta, este pur și simplu încă în laborator. Nu a apucat încă nimeni să se joace cu noile funcții de Apple Intelligence pe un iPhone care a fost vândut ca fiind construit de la zero pentru Apple Intelligence. Dar chiar și așa, chiar dacă nu o să ai Apple Intelligence, ai o platformă hardware foarte competentă la bord, atât de competentă încât am verificat pe acest conector USB-C, el scoate HDMI 2. Asta înseamnă că scoate 4K. Noi am scos semnal 4K din acest iPhone către un monitor. Sau cel puțin asta ni s-a părut la prima vedere când ne-am uitat, scotea semnal cel puțin peste Full HD și HDR. Așadar, ai un iPhone pe care poți să-l mufezi la un ecran mai mare și are 8 GB de memorie RAM și un procesor din 2024 pe care rulează orice aplicație din App Store. Că aici voiam să ajung. Dacă vrei să rulezi orice aplicație din App Store, pe un iPhone 16 poți să o faci la fel de bine ca pe toate celelalte. Nu se va bloca absolut nimic. Limitările, într-adevăr, încep de la ecran. Avem un ecran de 6,1 inch în diagonală cu o rezoluție pe care nu o să o ține minte nimeni, este un fel de Full HD+. Și nu avem acel promotion, avem doar 60 de Hz. Dar partea asta, vă spuneam, de Face ID și de toate celelalte funcționalități, mie mi se par utile, însă un alt minus important, ca pe 16 Plus o să ai doar 2 camere pe spate. Întrebarea este, ai nevoie de mai multe? Cei mai mulți oameni abia dacă folosesc prima cameră. Și hai să spun foarte repede despre camerele de pe telefonul ăsta. Sunt oameni care au făcut teste mai aprofundate. Din punctul meu de vedere, cele mai importante sunt evident camera de wide, de 0,5x când o să deschizi camera telefonului, care este pe un senzor mai mare, ca număr de pixeli, de 48 de megapixeli, care însă va avea mici probleme pe timp de noapte. Însă, chiar și așa, ai o cameră wide care funcționează și arată aproape la fel de bine precum arată camera principală. Camera pe care o vei folosi în cea mai mare parte a timpului. Și pe 2x vei avea zoom digital pentru că nu avem niciun fel de lentilă aici care să facă zoom optic. Ai un LED flash lângă,
și cam atât. Ai nevoie de mai mult de atât? Cu siguranță că dacă trăiești din făcut poze și filmări, s-ar putea să-ți dorești mai mult. Dar pe acest device ai în momentul ăsta senzor de cea mai bună calitate de la Apple, cu dată din 2024, inclusiv pe partea frontală, unde poți să registrezi 4K 60. Și ca să vă demonstrez chestia asta, o să-i facem chiar o probă în momentul ăsta. Uite, așa se vede în 4K la 60 de frame-uri pe secundă și se și aude acest iPhone 16, care în continuare pe camera frontală mă face o idee blond. Nu sunt așa de blond în realitate. Dar hai să deplimbăm un pic. Uite, vezi, când trec de la lumină puternică către o lumină mai scăzută și văd cum se chine senzorul să păstreze expunerea. Zi ceva. Salutare internațiune! Este un telefon foarte bun pentru prețul pe care îl are, dar are câteva minusuri foarte, foarte importante. Display-ul. Ăsta e plusul și ăsta are același display ca ăsta. Adică, mă rog, de fapt are aceeași tehnologie. Da, și aceeași tehnologie. Despre asta vorbim un pic mai încolo. Da. Dar, ca să vă faceți o idee, pentru o cameră frontală de telefon nu este rău deloc. La partea de fotografie și filmare, însă, pe partea de cameră frontală, o să vezi că limitarea apare când încerci să schimbi rezoluția și numărul de frame-uri și pe spate ai doar 4K la 60 de frame-uri pe secundă, dar în timp ce tragem 4K și 60 de frame-uri pe secundă, poți să treci fără nicio fel de problemă dintr-o cameră în alta. Și dacă vrei să ai un fel de experiență în aia ca pe GoPro, pur și simplu tragi pe ultra-wide, întorci camera după tine și începi iarăși să mergi, să te filmezi și așa se vede și se aude camera de 48 de megapixeli pe ultra-wide când trag eu un 4K 60 fps de pe acest telefon. Și acum o să trec pe 1X și uite așa mă văd când am trecut pe cealaltă cameră și face trecerea asta foarte bine. Acum, serios, poți obține o filmare similar de bună pe alte telefoane cu camere mai sofisticate în același segment de preț. La 4750 de lei ai opțiuni destule, dar nu pe un iPhone. În 2024. Și tocmai de aia încerc să văd care este maximul posibil pe care pot să-l obțin de aici. De asemenea, fotografiile sunt bune, partea asta de calitate a expunerii și consistența între toate camerele de pe telefonul acesta se păstrează. iPhone-ul nu dezamăgește când vine vorba de fotografie, dar iPhone-ul 16 nu este excepțional în niciun caz. Este doar un telefon relativ corect pentru standardele de culoare și de calitate ale celor de la Apple. Și n-aș insista mai mult pe partea de filmare pentru că o să se încarce destul de repede memoria, iar eu vreau să mă limitez la prețul de jos și cei 128 de giga, evident, la un moment dat vor ajunge să se umple dacă exagerez cu fotografia și cu filmarea. Hai totuși, dacă am ajuns la partea de cameră, să vorbim despre acest buton care nu este buton. Trebuie să înțelegi un pic cum să-l folosești. Mulți oameni se vor uita la telefonul ăsta și la acest buton îngropat, care este, apropo, îmbrăcat cu un fel de safir. Am văzut, spre exemplu, când l-a testat Jerry, că eu nu vreau să zgârii telefonul, nu-mi permit acest lux, dar chestia asta arată destul de bine și butonul pe care îl vezi aici pe lateral trebuie să fie în stare să facă mai mult decât să apeși o dată și să deschizi camera sau să apeși o dată mai lung ca să începe o filmare. Trebuie să mai facă și niște gesturi și ca să facă gesturile va trebui să înveți cum să-l folosești. Și chestia asta se întâmplă cam așa. Hai un pic aproape ca să le arătăm. Dacă apeși ușor pe el nu se întâmplă nimic. Dacă apeși un pic mai tare, o să vezi că îți apare butonul acesta, meniul de scroll pentru zoom. Dispare meniul de pe ecranul aplicației, vezi? Dacă iau degetul, la un moment dat începe să apară, dar dacă simte că am adus degetul aici, apăs scurt și se deschide partea de zoom, o să dispară orice altceva de pe ecran ca să-mi lase tot ecranul la dispoziție și să folosesc funcția acestui buton. Întrebarea este, cum fac eu să fac și altceva? Trebuie să apăs de 2 ori ca să intru în meniul ăsta. Deci, încă o dată, am revenit aici, da? Sunt în meniul de cameră, apăs o dată pentru a intra în meniul de zoom și apăs de 2 ori scurt, dar nu până la capăt, pentru a deschide acest meniu în care să trec între camere, zoom, diafragmă, expunere și în partea de jos stiluri și ton. Aici sunt niște chestii mai sofisticate pentru partea de setări de cameră la care va trebui să fii atent pentru că s-ar putea să vrei să-ți faci propriile tale stiluri și să te înveți cam cum să folosești tonurile. Și hai să ți le arăt destul de repede. Și hai să registrez eu. Încă sunt în rec. Deci eu am registrat. Deci am înregistrat cu camerele și la continuă să înregistreze. E prima dată când văd un telefon că eu îl țin în screen recording și am și filmat cu camera și mi s-a oprit din screen recording. Cât de tare e chestia asta? N-am mai văzut niciun alt telefon care să facă așa ceva.
Cred că procesorul ăla și memoria aia au început să-și arate adevărata valoare. Nimeni altcineva nu este în stare să facă asta până acum, cel puțin. Și acum am backup la backup. Dar hai să mă duc un pic înapoi în meniu și să vedem cum facem chestia aia cu tonurile. Deci apăs o dată să deschid camera, apăs de 2 ori ca să trec în asta și apoi uite ce se întâmplă când mă duc la stiluri. Trebuie să apăs o dată pe el, dar nu am stiluri salvate. Trebuie să mă duc aici la tone. Ia să vedem ce se întâmplă la tone. Cred că trebuie să fiu în cameră foto pentru tone. Ia să vedem. Da. Mă lasă să fac ceva? Așa. Și în momentul ăsta sunt în camera principală și dacă dau de tone, am selectat. Ia uite. Îmi schimbă expunerea. Sunt mulți oameni care preferă aceste fotografii mai dramatice și vor încerca să dea pe -1. -1 este o chestie utilă, mai ales dacă ești într-o zonă cu soare puternic, vei accentua umbrele. La tone poți să ajungi la fel de bine din meniul de cameră, apăsând cu degetul pe ecran în partea de sus și ai deja aici în partea de jos o chestie de care poți să tragi pentru a trece, uite, mai spre luminos și mai saturat, mai monocrom, mai supraexpus sau saturat și subexpus. Iar aici pot să trec, spre exemplu, prin mai multe palete de culori și astea sunt niște chestii, din nou, foarte faine care or să atragă pe oricine să-și creeze propriul lui stil. În momentul în care o să postezi cu o chestie de genul ăsta, cu un astfel de tone, o să faci cumva fotografiile și postările tale să fie un pic mai individuale, să nu arate ca la toată lumea. E o chestie faină, eu cred că e o chestie bună pentru un telefon nou din 2024. Dar din nou, e o chestie pentru gustul fiecăruia. Acum trebuie să dezactivez chestia asta cu tonul și mă duc înapoi pe 0. Dar mi-a rămas pe filtrul ăla și atunci să mă duc din nou aici. Vezi că a rămas pe stark black and white și a ținut minte tonul ăla. Deci de fiecare dată când o să ies, dacă ies și mă întorc, ține minte tonul ăsta? Ține minte. Deci dacă îți creezi un anumit ton, o să țină minte camera și de fiecare dată când o deschizi o să arate așa. S-ar putea ca unii să creadă că li s-a stricat telefonul sau că au pățit ceva, vor trebui să se ducă din nou aici încă o dată și să scrolleze încă o dată. Să tragă așa ca să întoarcă la modul pe care îi interesează. Vezi? Natural e aici, vibrant, standard, amber și așa mai departe. Sunt într-un fel ca acele filtre pe care le ai și pe Instagram sau pe alte aplicații, fiecare cu gusturile lui. Și acum stăm înapoi în standard. Așadar, o să ai nevoie de un pic de răbdare până când o să înveți meniurile astea, însă sunt aceleași funcții pe care le ai deja în telefon dacă începi să butonezi pe manual. Dacă vrei doar să tragi niște poze, va fi în continuare la fel de simplu, dar ai ocazia să te complici cu un buton care încă o dată nu este buton. Și încă o chestie, spre exemplu, poți să setezi acest buton să nu deschide doar camera, ci ar putea să deschide și alte aplicații care folosesc camera. Sunt tare curios dacă au activat chestia asta, camera control. Uite-l, mă! Mare atenție! Dacă ești în căutarea setărilor pentru butonul ăsta de pe partea dreaptă, nu-l căuta ca buton, nu-l vei găsi așa, apare în setări, în meniul de cameră, aici, la camera control, primul de sus, și aici poți să alegi ce se deschidă. Dacă ai aplicații care folosesc camera, ori să apară aici și poți să decizi dacă să pornească camera printr-o apăsare sau prin două. Eu am lăsat pe una și, spre exemplu, dacă pun lupa sau un QR code scanner, care sunt deja în sistemul de operare, o să se întâmple așa. Apăs o dată și în loc de cameră s-a deschis lupa. Mai există însă un buton pe care poți să-l programezi cum vrei tu și ăla este Action Button-ul. Ăla chiar are nume de buton, probabil că au încercat să nu le amestece. Dacă îl cauți pe Action Button, are meniul lui separat și are câteva funcții presetate. Dar poți să faci mai mult decât să setezi modul silențios printr-o apăsare, să pornești din nou camera de aici și apropo, printr-o apăsare pe Action Button poți să decizi dacă se deschide în selfie, video, portret sau portrait selfie, depinde ceea ce faci mai des. Poți să deschizi lanterna, voice memo, să recunoști muzică, uite, cu Shazam, direct în iOS, partea de traducere sau din nou magnificarea. Însă, mai există niște funcții aici, pe lângă partea de controls, există partea de shortcuts. Poți să duci la shortcuts și să-i dai Open App și să alegi orice aplicație din telefonul tău. Să zicem că vrei să deschizi vremea și în momentul ăsta, când o să apeși butonul ăsta, o să ți se deschidă vremea. Eu fac chestia asta cu o aplicație third party care n-au nicio legătură cu Apple. Pe telefonul meu îmi deschide o aplicație favorită pentru mine. Dar tu poți să folosești pe cea pe care vrei tu. Și apropo de aplicația de cameră, și aici ar trebui să vină niște inteligență artificială.
Așteptăm mai multă inteligență artificială, așteptăm să putem folosi o Siri mai deșteaptă sau să avem asistență când scriem pe tastatură și alte asemenea. Chestiile astea nu vor veni prea curând. Așadar, trebuie să te mulțumești cu ceea ce ai văzut până acum și cu câteva chestii în plus. O baterie cu vreo 6% mai mare, care ar să țină toată ziua. Pe site-ul celor de la Apple scrie că ține 22 de ore în video playback, însă eu nu cred că e vorba despre chestia asta. Eu cred că este un iPhone care să țină toată ziua. 22 de ore de playback pe un ecran de 6,1 inch în diagonală, nu știu cine o să facă chestia asta, nu recomand, mai ales dacă tu uiți pe verticală. Și aici vreau să ajung la chestia care mi se pare cea mai importantă. Și, din nou, nu aruncați cu pietre, este o opinie, speculez, aberez, dacă vreți, sinistru. Dar eu cred că acest iPhone este pentru cei care nu vor să stea pe ecrane. Știi că am arătat noi un telefon recent de la IFA? Văd acest curent al telefoanelor anti-smartphone. Acesta este cel mai anti-smartphone, cred că din 2024, pentru că poate rula orice, dar nu o să te atragă să te țină lipit pe ecran toată ziua, încât să faci screen time de 12-14 ore, cum am auzit ca unii. Acum, cine sunt eu să arunc primul cu piatra, că adun și eu niște ore într-o zi. Dar diferența este că cu cât e mai mare ecranul și high refresh rate-ul este acolo, vei fi tentat să petreci mai mult timp pe un ecran. Există o legătură directă între diagonala ecranului și calitatea lui ca să te țină ocupat. Am mai dat exemplul ăsta, la ceas te uiți o secundă sau două. Pe măsură ce se mărește diagonala, ajungi la televizoare unde petreci ore. Ăsta este cel mai mic iPhone nou și nu are nici high refresh rate. Și nu te va încuraja să stai la fel de mult pe social media, dar dacă ai nevoie o să-ți facă filmări și poze bune, o să poți folosi orice aplicație și o să poată să-ți dea inclusiv pe un televizor mare un film dacă asta îți dorești. O să-l țină bateria, este nou, cu garanție și mai are o chestie. Eu am pus pe el, spre exemplu, i-am pus un cont de iCloud de Statele Unite. Poți să folosești inclusiv partea de screen mirroring fără niciun fel de probleme, e în iOS 18, dar în Statele Unite o să ai și la noi Apple Music gratis 3 luni, mai economisești niște bani de acolo, Apple News Plus free 3 luni, Apple Fitness Plus free 3 luni și Apple TV Plus, din nou, indisponibil la noi. Sunt câteva chestii care vin gratis odată cu telefonul și mai reduc un pic din povara aia, altfel destul de mare a prețului pentru un banal smartphone pe care să le ai în buzunar. Partea însă și mai bună este că nu trebuie să aștepți neapărat Apple Intelligence. Da, o să fie bun pentru că va avea integrare direct în sistemul de operare și o să-ți urmărească toate aplicațiile și cam tot ceea ce faci ca să țină pasul cu tine și să te ajute cu adevărat cu ajutorul procesorului și să facă chestia asta chiar și fără internet. Dar până atunci o să faci ca noi toți, ca toți ceilalți și o să folosești ChatGPT, Claude, Perplexity și orice altă aplicație care va merge fără niciun fel de probleme, că toate au nevoie de conexiune la internet. Telefoanele cu inteligență artificială sunt abia la început. Așa că te încurajez să ții un astfel de telefon, în primul rând pentru funcțiile pe care ți le-am arătat, nu pentru partea de artificial intelligence. Și e valabil pentru toți producătorii, e valabil pentru toți cei care vorbesc prea mult despre inteligența artificială și nu o au cu adevărat pe device-urile lor. E încă de vreme, încă mai e timp. Dacă nu ți-ai schimbat iPhone-ul de cel puțin 3-4 ani, pot să-ți recomand un iPhone 16 dacă vrei să nu stai atât de mult pe ecrane, încă o dată. Poate pare o prostie, dar asta este părerea mea despre acest iPhone 16. Poate m-a lungit cam mult, dar cu siguranță cred că poate fi de folos celor care caută cel mai ieftin iPhone. Însă, mai avem și alte clipuri aici. Pregătesc un video despre iPhone 16 Plus. Nu știu dacă vom reuși să vorbim 18 minute despre un buton acolo, nu cred că este nevoie, dar am început de la cel mai ieftin și o să tot urcăm până la Pro Max, care cu siguranță face câteva chestii spectaculoase. Am făcut niște filmări cu el, adică videografii o să îndrăgească telefonul ăla. Dar până una alta, dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Iar la final, trebuie să-ți mai vând un pont. Cablul din cutie e un gunoi și nu are niciun încărcător. Iar acest telefon, am mai zis chestia asta și la primul contact, era să-mi scape, sunt mulți oameni care o să vă spună că aceste telefoane se pot încărca cu 45 de W, e o prostie. Apple spune clar pe cutia lor că acest telefon poate să tragă până la 23 de W dintr-un încărcător cu Power Delivery 2.0. Nu prea există atât de multe încărcătoare de felul ăsta pe piață, le avem noi pe gb.ro și știam că vor veni telefoanele astea așa, de aceea am aprovizionat mai multe.
dar o să trebuiască și un cablu un pic mai competent dacă vrei să faci ceea ce ți-am zis eu, să-ți legi acest iPhone la un ecran mai mare. Trebuie un cablu care să ducă mai mult de USB 2.0, va trebui să suporte și funcții de HDMI, așadar trebuie un cablu un pic mai valoros. Nu sunt în cutie, mai adaugi vreo cel puțin 200-300 de lei dacă vrei să scoți maximul posibil pe partea de încărcare și conectivitate. Dar mai e o chestie utilă, telefonul acesta se poate încărca și pe MagSafe. Iar pe partea de MagSafe, încărcarea wireless a fost de asemenea îmbunătățită, dar este limitată și aici la 23 de W. Însă, iPhone-ul acesta, așa cum îl vezi, se va încărca mai repede decât iPhone SE sau decât iPhone 15 sau toate iPhone-urile dinainte. Este și ăsta un plus atunci când ai cablul și încărcătorul potrivite. Și cam atât însă pentru astăzi. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!